Ramona, bună ziua! Am venit astăzi la stația de sortare împreună cu reprezentanții presei și cu cei ai companiei Retim care adună gunoiul din oraș, evident și cu Reconsul care gestionează stația de sortare, pentru că demarăm, să spunem, sub sloganul Aradul sortează, primii pași fiind început de an, în a duce parteneri alături de noi și pe fiecare cetățean. Așa după cum se vede și aici, stația de sortare este funcțională, dar pentru a merge lucrurile bine, noi toți trebuie de acasă să sortăm gunoiul. Ca aici să ajungă cât mai puțin gunoi nealterat, cum se spune, și să poată fi reciclat, ceea ce este un lucru foarte bun și pentru oraș, și pentru mediu și pentru noi toți. În prima fază facem aceste gesturi de a anunța, de a conștientiza, apoi inclusiv înscris la cei care constatăm că în bubelele pe care le duc afară nu sortează corespunzător, să-i atenționăm. Într-a treia etapă sperăm noi să fie cât mai puțin cei care nu vor să înțeleagă, să nu li se ridice acele bubele de gunoi nesortat și doar în ultima fază sper eu să nu fie cazul, să nu fie nimeni să se ajungă la amenzi. Este un demers pe care îl facem pentru a demonstra noi arădenii că suntem un oraș civilizat și că știm cum trebuie să ne comportăm și în domeniul acesta al gunoiului pe care îl avem fiecare zilnic la noi acasă. Săptămânal se vor face analize cantitative și calitative care vor fi comunicate presei pentru a vedea și a demonstra, și sunt convins că e așa, că arădenii înțeleg și facem pași înainte și nici de cum înapoi. Mă bucur că funcționează la capacitate stația, că e cea mai modernă din România și sunt convins că arădenii vor fi partenerii noștri și în acest domeniu și vom demonstra ceea ce am spus, că Aradul sortează. Vorbim de ei, direcție la oameni.